Bună ziua, frumoșii mei! Bine, ne revedem, dragii mei! Astăzi vom face o etalare specială pentru luna plină din Leu, care va avea loc mâine, 12 februarie 2025, în zodia Leului. Dar înainte să trecem la etalare, vreau ca întotdeauna să fac o mică introducere astrologică cu explicații cam la ce se referă acest aspect care se întâmplă în această perioadă. Luna plină, după cum am spus, luna se află în zodia Leului, iar soarele în conjuncție cu Mercur se află pe axa diametral opusă, în Vărsător, pe gradul 24, da? Soarele pe gradul 24 și luna pe gradul 24 în Leu și în Vărsător. La ce se referă luna? Ce înseamnă luna în arhetipal, să spunem așa? Luna se referă la nevoile noastre emoționale. În Leu, nevoile noastre emoționale, a tuturor, da, nu doar a leilor sau a vărsătorilor sau a altor semne specifice, a tuturor. Luna în Leu, pentru fiecare dintre noi în această perioadă, ne activează o nevoie emoțională de atenție, de aplauze și de recunoaștere. Vom simți cu toții nevoia să ne fie recunoscute aceste nevoi, să ne fie împlinite aceste nevoi, dar singurul lucru pe care trebuie să-l ținem cont, pentru că soarele din Vărsător încearcă să pună lumină pe această parte de nevoi emoționale ascunse pe care le avem în noi, de recunoaștere sau aplauze, soarele va încerca să ilumineze această parte, latura noastră, prin a ne face să vedem dacă aceste nevoi ale noastre sunt sau cerem să ne fie împlinite din ego, da? Pentru că leul înseamnă ego, înseamnă egocentrism, pe parte negativă mă refer, sau pentru că dacă vom face din ego, dacă vom cere din ego toate aceste nevoi să ne fie satisfăcute, vom face o mare dramă. Și soarele asta încearcă să ne facă să vedem că suntem dramatici sau că facem o dramă pur și simplu, din vanitate, să spunem, într-un fel sau altul, da? Sau din narcisism, poate fi și asta. Bun. Avem implicația lui Uranus din Taur, care va forma o quadratură, atât cu soarele din Vărsător, că aici puneam Vărsătorul, atât cu soarele din Vărsător, cât și cu luna din Leu. Uranus e ca și cum se află aici undeva în vârf și face quadratură cu ambele planete, să le numim soarele și luna, chiar dacă nu sunt planete efectiv, da? Această quadratură, sau mă rog, o quadratură este o tensiune, da? Ne pune în evidență o tensiune care există în noi, în legătură cu această parte a noastră de împlinire a nevoilor egoice. Această tensiune pe care o vom simți vrea să ne arate că trebuie să facem, să vedem și să rezolvăm această problemă pe care o avem. Să nu uităm că Uranus este o planetă transpersonală. Ce înseamnă transpersonal? Înseamnă mai mult decât personal. Planetele personale sunt planetele cele mai apropiate de Soare, planetele transpersonale sunt cele mai îndepărtate. Uranus fiind o planetă transpersonală, rolul acestei planete este să ne trezească, să ne schimbe mentalitatea, are rolul de a ne face să creștem, să vedem și să creștem.
Planeta Uranus în tarot este reprezentată de cartea Turnului, care, știm cu toții, aduce iluminare, aduce trezire, aduce surprize, aduce vești, de ce nu? Da. Așadar, în această perioadă, care poate dura de la o săptămână până la o lună de zile, depinde dacă ne atinge o altă planetă pe harta noastră natală personală, da? Această quadratură între lună și soare și Uranus, lună, soare, Mercur și Uranus, ne poate aduce anumite surprize, anumite vești care ne pot zdruncina această parte egoică, care, de fapt, vrea să ne arate că trăim absorbiți doar de nevoia de aplauze și de recunoaștere sau de atenție și trăim doar pentru a ni se face dreptate cu orice preț. Așadar, tensiunea va fi asta în această perioadă. Pe de altă parte, o lună plină știm că reprezintă un apogeu, un moment de închidere de ciclu, să spunem așa. Un ciclu care a fost început, bineînțeles, în urmă cu 6 luni de zile, să nu uităm, în august 2024, pe 4 august mai exact, dacă nu mă înșel, a avut loc luna nouă din Leu, care, luna nouă, este un început de nou ciclu, noi, probabil, proiecte pe care, da, Leul se ocupă și cu creativitatea sau cu partea noastră creativă și este important să încercăm să ne aducem aminte, pentru că pentru unii dintre noi această lună plină în Leu poate fi vârful sau atingerea unui obiectiv început acum 6 luni. Încercați să vă aduceți aminte dacă ați inițiat ceva în acea perioadă, ce ați inițiat, pentru că e posibil ca acum să începeți să vedeți niște rezultate sau să culegeți niște roade. Poate, pentru unii dintre noi, ar putea să existe varianta cu tensiunea în care nu se concretează cu adevărat acum, în acest moment, aceste rezultate, dar va trebui să înțelegem că este temporar. Pentru că luna nu stă foarte mult într-o zonă. Este planeta care se mișcă, astrul care se mișcă cel mai repede. Așadar, să ținem minte, cuvintele cheie, da? Tensiuni între ce vrea ego-ul nostru, câte aplauze are nevoie să primească, dacă avem nevoie să le primim din ego, da? Cu ce vrem neapărat să fie toți de acord cu noi și ne încăpățânăm și facem drame peste drame. Da, să fim atenți la ce surprize și vești vin către noi, care vor să ne pună în evidență, de fapt, această problemă cu care ne confruntăm și să nu uităm că putem să culegem niște rezultate a unor proiecte sau, hai să numim așa, proiecte pe care le-am început acum 6 luni. Începem cu etalarea. Ca întotdeauna facem pe întrebări. Acum, întrebările vor fi, hai să zicem așa, relative. Cu ce vine, cu ce energie vine această lună plină pentru voi și ce lucruri trebuie rezolvate sau care vor fi rezultatele concrete în cazul în care vorbim de anumite proiecte pe care le-ați început acum 6 luni. Îmi cer scuze. Începem cu berbecul ca întotdeauna, să vedem. Berbecul. Cu ce vine luna plină pentru tine, dragă berbec? 2 de bâte, foarte ok. Hai să vedem ce lucruri trebuie rezolvate. Dacă aici vorbim despre acea nevoie de aplauze despre care vorbeam, ia uite, wow! Și ce rezultate concrete vei primi, la ce apogeu vei ajunge în cazul în care vorbim de proiecte în urmă cu 6 luni. Avem 7 de cupe pentru această întrebare. În primul și în primul rând, la prima întrebare, cu ce vine luna plină, vine pentru tine
cu momentul în care va trebui să te hotărăști dacă mergi pe același drum pe care ai mers până acum sau vei lua un alt drum. Vine cu punerea în evidență, îmi vine să spun pentru unii dintre voi, a acelei părți ambițioase din tine. Îndreaptă-ți atenția, de ce nu, către ce ambiții ai, unde vrei să ajungi. Pentru că doiul de uite reprezintă cartea planurilor, planurilor ambițioase, a persoanei care nu îi lipsește nimic, dar vrea mai mult decât are sau vrea mai mult decât deține momentul de față, poate are ambiția să facă mult mai mult sau dorința, dar doiul de bâte reprezintă și un fel de punct zero. Da? Așadar, cu ce vine luna plină? Cu evidența sau vine să-ți arate că ești într-un punct zero cumva în care va trebui să te hotărăști dacă rămâi pe același drum sau dacă pornești un alt drum. Și vine să-ți spună că trebuie să-ți activezi mai mult această parte ambițioasă. Berbecul e ambițios. Atenție la planuri, hai să le numim așa, la prea multe planuri. Nu-ți face mai multe planuri deodată, îmi vine să zic. Nu mai mult de 2. Nu mai mult de 2 drumuri, de exemplu. Da? Să zicem, ai un job și poți să îți îndrepți atenția și către un hobby, dar nu încerca să faci mult mai multe lucruri în același timp. Ce lucruri trebuie rezolvate în ceea ce te privește? Ia uite aici. Regina de bâte și împăratul. Partea ta impulsivă, partea ta nedisciplinată, îmi vine să spun. Pentru că împăratul este disciplină, structură, seriozitate și regina de bâte este egoistă, este înfumurată pe alocuri, este focoasă, sexy, numește-o cum vrei tu. Aici vorbim despre această parte sălbatică, da, a berbecului, care trebuie cumva rezolvată. Dacă aici vorbim despre o nevoie de atenție, tu ai nevoie să ți se dea atenție pentru că ego-ul tău spune cine sunt eu? Eu sunt cine sunt. Da? Ești cu foarte mare potență, încredere în tine, vrei să ți se recunoască toate aceste calități de persoană puternică, de persoană de lider. Dar aici avem și foarte mult ego, aici avem și foarte multă mândrie, aici avem și foarte multă agresivitate, tiranie, dacă vrei. Așadar, puneți pe tine lumina, puneți lumina pe tine și vezi cum să faci munca cu tine, pentru că această esență nu ți-o va lua nimeni niciodată. Dar berbecul, când vrea ceva, e capabil să facă dramă, nu show-uri, peste show-uri, da? Când nu îi se recunosc meritele, berbecul nu că se tăvălește, face scandal. Așadar aici puneți-vă lumina pe voi, sau cel puțin asta va încerca acum, în această perioadă, această configurație de pe cer, vrea să-ți arate că ești prea plin de tine, probabil câteodată, că ceri prea multă atenție, vrei să fii centrul centrului, universului tău, în casa ta, în familia ta, și poți să fii destul de înfumurat câteodată și trebuie cumva să te autodisciplinezi, autoprivindu-te. Cam așa vin mesajele pentru tine, da? Pentru noi, că și eu sunt tot berbeacă. Ok, o să țin cont. O să stau de vorbă cu soțul meu să-l întreb ce și cum.
Mai departe, ce rezultate concrete în cazul în care ai avut proiecte, ai început ceva acum 6 luni de zile, rezultatele par că sunt incerte. De ce? Pentru că ești cumva prea visător, îmi vine să spun. Tu ți-ai construit acolo, ai idealizat un anume proiect, ai idealizat un anume sau mai multe proiecte, de ce nu? Ți-ai făcut vise, ți-ai făcut speranțe, dar sunt pur și simplu la nivel de chimeră. Nu cred că se va concreta cu adevărat ceva în această perioadă. Este doar cumva un balon de săpun care probabil se sparge. Pentru unii dintre voi poate fi dezamăgitoare, pot fi dezamăgitoare rezultatele, dar în același timp șaptele de cupe în partea lui pozitivă este cu toate că mie pentru berbec nu cred că ajunge berbecul să fie atât dezamăgit. Berbecul nu cunoaște eșecul. Berbecul zice, ok, n-a mers asta, nu-i problemă, mai am aici încă alte 7000 de idei, nu mă bag și fac altceva sau inventez altceva. Cert este că întrebarea este foarte concretă. Ce rezultate, dacă vei avea rezultate concrete, și aici avem un nu. Partea pozitivă a acestei cărți este că te poți iluziona din nou, să începi să faci alte planuri, dar încearcă să le faci cu o seriozitate un pic mai mare, vine să spun, sau cu o ambiție mai mare, pentru că aici poate dezamăgirea, faptul că te vei simți dezamăgit de rezultatele pe care le obții, este poate din cauza faptului că nu ai fost foarte, foarte ambițios sau nu ai fost foarte, foarte dedicat. Poate fi și asta. Ai fost destul de superficial. Șaptele de cupe este o carte a capului nori, da? Sunt, nu știu, nu dau atenție foarte mare tuturor amănuntelor. Despre asta este vorba, da? Partea pozitivă e că poți să faci planuri din nou. Nu pot să zic altceva. Foarte interesant. Cred că o să-mi scriu minutul, pentru că o să încerc să... Nu prea fac eu de-astea, că nu-mi place să pierd timpul. Da, o altă caracteristică a berbecului, că nu-i place să pierdă timpul. Bun, hai să vedem. Trecem mai departe la domnii tauri. Domnii și doamnele frumoase din această zodie minunată. Taurii mei frumoși, să vedem, dragii mei, cu ce vine pentru voi luna plină, ce lucruri trebuie rezolvate în legătură cu această parte de recunoștință sau recunoaștere de care ai nevoie și care sunt rezultatele, dacă vor fi rezultate concrete, a unor proiecte pe care le-ai început acum 6 luni. Hai să vedem cu ce vine luna plină pentru tauri. Cu un 6 de spade. Ok. Interesant. Probabil că energia, să zicem așa, care vine, este una, nu vine să spun promițătoare, de liniște. Da? E ca și cum ți se pune în evidență că dacă și tu te hotărăști odată pentru totdeauna să te îndrepți către zone liniștite, către a te liniști din punct de vedere emoțional, către nu mai sta în zonă periculoasă, da? Adică din punct de vedere emoțional, poate ai suferit, poate ai traume, poate, nu știu, ai un bagaj aici, că vreau să sară, ai un bagaj aici care probabil încă te apasă înăuntrul tău și luna plină vine să-ți arate că dacă și tu te urci în această barcă cu intenția de a te duce către lumină, doar către lumină, dacă și tu ai intenția să hai să zicem așa, să conștientizezi că tot acest bagaj și toate aceste trăiri și toate aceste traume probabil că nu se vor rezolva niciodată, vei rămâne. 6 de spade este o carte care ne arată că ne luăm cu noi acest trecut. Ne luăm cu noi aceste săbi, ne luăm cu noi aceste dureri,
va trebui să învățăm să trăim cu ele, pur și simplu, nu să mai rămânem în zona periculoasă. Așadar, luna plină pentru tine, aș spune că se referă la acest aspect. Urcă-te, da? Sau pune lumină pe aceste lucruri, bagaje răni pe care le ai, traume, și acceptă-le pur și simplu, acceptă că s-au întâmplat aceste lucruri în viața ta, dar îndreaptă-te cu cât mai repede, cu atât mai bine, către liniște, către liman, ca și cum, ok, e momentul să termini un ciclu, într-un fel sau altul. Asta pe orice plan al vieții, aici nu neapărat să vorbim doar despre partea de iubire, da? Bun. Ce lucruri trebuie să rezolvate în privința asta a nevoii de atenție? Avem 2 cărți și pentru voi, ia uite. Careașca și 7 de spade. Tu vrei să ți se recunoască această fațetă ambițioasă, această fațetă a unei persoane de succes, vrei să ți se recunoască partea în care tu tragi foarte mult. Pentru că Taurul este, într-adevăr, un arhetip al muncitorului. Muncește. Taurul trage mult. Și probabil că aici vorbim despre această recunoaștere de care tu ai nevoie la locul de muncă, să ți se recunoască meritele de tras la căruță, să ți se recunoască și să ți se dea, de ce nu, o promovare, să te promoveze, da? Să ți se spună cât de mult contezi pentru această firmă, în cazul în care vorbim despre job. Dacă nu vorbim despre job, este vorba despre cealaltă parte emoțională, unde tu știi că tragi foarte mult și nu ți se recunosc meritele. Dar aici avem un 7 de spade. Ups, atenție! Tu ții într-un fel sau altul, simți nevoia foarte mult, bineînțeles, să ți se recunoască aceste calități, dar în același timp ai masca aia de poker, ca și cum vreau să zică ei, vreau să facă ei, nu voi lăsa niciodată de înțeles că am nevoie să mi se spună, să mi se recunoască aceste lucruri. Și aici este un autosabotaj. Așadar, dacă tu faci o dramă, atenție, da? Dacă tu faci o dramă și spui mereu, eu pățesc același lucru, oriunde mă duc sau în orice relație sunt, niciodată nu sunt apreciate eforturile, da? Pentru că sunt eforturi aici. De ce? Pentru că eu mă autosabotez, eu trag aici ca prostul tot timpul, da? Și cu ce scop trag? Că dacă scopul, eu stau aici și mă păcălesc într-un fel sau altul singur, că cu cât trag mai mult, cu atât o să fiu mai bine văzut, că e în relație, că e la job, cu atât mai multe bagaje îmi fac în cârca mea, da? Așadar, mie vine să spun că aici tu ai nevoie să fii dezvoltat. Tu dacă ai de alergat și dacă ai de tras, trage, nu pentru a avea un interes anume. Tu trage pur și simplu pentru că e în natura ta. E în tine să faci aceste eforturi tot timpul, da? Nu te mai... Îmi vine să spun, nu te mai... mai pune măști, încearcă să fii cât mai tu însuți și atât.
Dacă tu vrei un succes și vrei neapărat aplauze pentru acest succes, mare atenție. Nu cred că te va ajuta să primești aplauze. Pentru că poți primi aplauze false aici. Asta vrei? Gândește-te. Atât, nu pot să zic mai mult. Taurului nu-i plac. Nu-i place falsitatea. Nu cred că te va încălzi cu ceva să te aplaude cineva fals. Hai să vedem. Ce rezultate vei primi dacă vorbim despre proiecte începute acum 6 luni de zile? Abundență. Pentru tauri, aici vorbim despre câștiguri, probabil, fie financiare, fie acea promovare pe care o caută, fie rezultate. Poate fi nașterea unui copil, acum nu vorbim despre faptul că se naște un copil la 6 luni de zile, dacă ați rămas însărcinate acum 6 luni de zile, n-are cum, dar aici putem să vorbim despre concretarea sau crearea de acum. Acum este momentul cheie în care înțelegi că poți, că ai încredere, că îți cunoști puterile, resursele prin care poți crea altceva nou. Și e posibil ca mulți dintre voi abia acum să începeți să vă ocupați de anumite proiecte pe care până acum nu le-ați început pentru că n-ați avut atât de mare încredere în voi. Ați alergat după altceva, autosabotându-vă, probabil, și aici vorbim despre încep cu încredere să-mi creez ceea ce mereu mi-am dorit să creez pentru mine. Abundență, stabilitate, lucruri creative, ceva ce-ți place foarte tare. Poate unii dintre voi dintr-un hobby faceți aici un mare, construiți un fel de imperiu pentru că vorbim despre împărăteasă, da? Poate fi și asta. Doamne ajută, dragii mei! Pentru mulți dintre voi sunt rezultate concrete aici, cel puțin putem să spunem că ai fost într-un proces, în ultimele 6 luni de zile am început cu un 6 aici, ai fost într-un proces de vindecare emoțională, un proces la care ai tras foarte tare, în care te-ai mai împiedicat, te-ai mai ridicat, ai încercat să depășești, ai luptat, da? Ai luptat cu umbrele, cu persoanele care au încercat să spună bețe în roate, ai luptat cu persoanele false, poate ai scos multe persoane false din viața ta sau poate vei începe să-l scoți de acum înainte. Și aici vedem cum o mare construcție cu o autostimă extraordinar de mare sau de sănătoasă, dacă vrei, și o mare încredere în propria persoană. Da. Poate fi și asta, foarte tare. Eveniment important pentru Taur, luna plină din Leo. Bun, trecem mai departe la frumoșii mei gemeni să vedem care-i treaba cu luna plină pe la voi, dragii mei. Cu ce vine luna plină pentru gemeni? Și apoi vom încerca să vedem ce lucruri trebuie să rezolve geamănul. Hai să vedem cu ce vine luna plină, care este energia. 3 de bâte, vizionar, trebuie să vezi întregul tablou al vieții tale. Ce vrei? Luna plină vrea să spună în evidență că trebuie să te gândești la viitor. Fă-ți hai nu neapărat să spunem că să-ți pui un obiectiv, dar da, poate să fie. Construiește-ți. Aici e ca și cum legea atracției. Dacă tu ai o viziune de unde vrei să ajungi în următoarea perioadă, hai să spunem în următorii 3 ani, dacă vrei, ca să nu spunem doar 3 luni, tu trebuie să începi să te centrezi. Da?
să vizualizezi acel viitor pe care ți-l dorești. E un bun moment de vizualizare, vine să spun, pentru voi. Da. Ce lucruri trebuie să rezolvi în legătură cu această parte de nevoie de atenție? Nevoie de atenție emoțională. Ok, nu e un lucru rău, toți avem nevoie de atenție emoțională, de căldură emoțională, de apropiere sufletească față de cei din jurul nostru, inclusiv gemenii, pentru că de foarte multe ori gemenii sunt criticați că sunt superficiali, că sunt, da, în partea lor negativă sunt, dar geamănul este o persoană care are nevoie de căldură sufletească. Geamănul se plictisește foarte repede dacă nu are, da, nu putem să, trebuie să înțelegem energia gemenilor, că au nevoie de mișcare, de acțiune emoțională. Poate tu ai o problemă cu tine. Tu ești cel care probabil acționează mai mult și poate ar trebui să lași pe celălalt să acționeze sau să-l ghidezi că trebuie să acționeze dacă nu vrea într-un fel sau altul ca tu să-ți îndrepți atenția către altcineva, pentru că există un mare pericol aici în momentul în care nu avem atenție emoțională de la partenerul de viață, vom căuta în altă parte. De aia se spune despre gemeni că, vezi, Doamne, sunt instabili, că își înșală partenerii. Geamănul nu înșală decât dacă îi lipsește acest lucru. Așadar, dacă ești partenerul geamănului, deschide ochii, pentru că aici poate exista, într-un fel sau altul, o mare nevoie sufletească pe care o are partenerul tău de la tine, care poate pune în pericol, într-un fel sau altul, printr-o aventură în relația voastră. Nu spun că este tentat geamănul, spun că are nevoi emoționale care trebuie să împlinite. Acționează tu, du-te către celălalt, în cazul în care aici vorbim despre faptul că poate tu ai stat pe loc și n-ai mai făcut nimic, nici tu, pentru partenerul de viață. Aici ți se pune în evidență că trebuie să rezolvi această parte în care să te duci către celălalt cu intenții amoroase, cu intenții de căldură și cu intenții de apropiere. Da? Poate fi, bineînțeles, se poate citi și viceversa. Hai să vedem dacă vei primi rezultate concrete la anumite acțiuni pe care le-ai făcut în trecut sau proiecte. Cavaler de spade, un alt cavaler aici. Nu aș spune că sunt rezultate concrete, nu se va concretiza nimic, va trebui să mai lupți pentru ceva anume. Mai ai de mâncat mămăligă, cum ar veni, mai ai de alergat în stânga, în dreapta, pentru a rezolva anumite lucruri, poate lucruri în legătură cu documente, acte, documente și așa mai departe, în cazul în care vorbim despre proiecte. Dacă sunt pur și simplu niște acțiuni pe care tu le-ai făcut acum 6 luni de zile, în august 2024, ar putea rezultatele să fie unele, hai să le numim pentru unii dintre voi, între ghilimele, violente. Depinde. Cum ai acționat acum 6 luni? Pentru că rezultatele le culegem în funcție de acțiunile noastre. Dacă tu ai acționat într-un mod așa, ca ăsta, cu limba ascuțită, ai spus lucruri acum 6 luni de zile cuiva, de ca și cum acum ți se întorc acele vorbe și va trebui ori să știi să te aperi, ori să știi să ataci și tu, ori să știi să răspunzi la acea provocare de acum 6 luni de zile. Ceva a început acum 6 luni de zile în viața ta și acum rezultatele vor fi o altă acțiune, alte vorbe, alte conversații și probabil nevoia de a ști. Nevoia nu. Obligația de a ști să te protejezi, să te aperi, să acționezi sau să încasezi
ceea ce vine către tine, da? Pentru că pot fi surprize, după cum am spus la început în introducere. Cam asta este ceea ce vedem. Acum, nu știu dacă are relevanță pentru voi sau logică ceea ce zic, dar eu ceea ce zic e ceea ce se transmite pentru voi. Trecem mai departe la raci să vedem. Dragi raci, cu ce vine pentru voi luna plină? Să nu uităm că această energie a lunii pline se poate resimți cel puțin încă o săptămână, dacă nu până la o lună de zile, în cazul în care aveți planete importante în casa în care aveți leul pe harta voastră natală. Dacă n-ați văzut introducerea, vă invit să o vedeți, că acolo am explicat. Bun, cu ce vine luna plină pentru raci? Ok, avem două lucruri pentru voi. Wow! Diavolul și 8 de bâte, atenție mare aici. Luna plină vine să pune în evidență foarte multe lucruri hai să spunem așa, poate o conversație violentă. Unii dintre voi o să vă confruntați într-un fel sau altul într-o conversație violentă sau într-o tensiune. Avem comunicare violentă aici. Comunicare care tinde să ducă către posesivitate, control, certuri urâte, poate să fie manipulare prin comunicare, minciună, da? Lucruri ascunse, făcute la distanță. Aici se vor pune foarte multe lucruri în evidență în ceea ce privește racul. Ori vei fi descoperit cu niște, da? Cineva îți descoperă, e luna plină, da? Se aprinde aici, se vede ceva, se va vedea ceva și e posibil să existe mesaje, surpriza unor mesaje care ajung la urechile partenerului. De exemplu, în cazul în care vorbim despre o infidelitate, se descoperă concret aici, cu negru pe alb, cu mesaje. Optul de bâte sunt mesaje. Alții dintre voi, atenție la cei invidioși, atenție la cei care știți că încearcă cumva să vă manipuleze într-un fel sau altul. Pot exista pentru foarte mulți raci, sunteți în pericol, îmi vine să spun, să fiți manipulați din punct de vedere al comunicării. Persoane foarte inteligente care vor încerca să vă facă din cuvinte, persoane foarte inteligente care vor încerca să vă atragă în anumite mreje. Nu puneți botul la vrăjală, îmi vine să zic. Cam asta este ceea ce pune în evidență această lună plină pentru voi. Hai să vedem ce lucruri trebuie rezolvate. Optul de monede și judecata, dragii mei, trebuie să rezolvați neapărat aici este de foarte mult timp probabil. Ori voi sunteți cei care sunteți acuzați de ceva, pentru că judecata înseamnă sunt judecat, sunt pus la zid. Dar nu sunt judecat pe degeaba, sunt judecat pentru ceva ce trebuie să, da? Ca să mă trezezi în somn aici. Pentru că stau așa și dorm cumva, mă rog, nu neapărat dorm, dar stau într-o lume mort, mai mult mort decât viu și aici este vorba despre cineva care te judecă sau te-a judecat sau te pune în... îți tot spune ceva ca tu să te trezești. Este, de ce nu, această lună plină cumva pune în evidență foarte multe lucruri de genul ăsta, urâte, din viața ta, că e vorba despre infidelitate, că e vorba despre minciună, manipulare, că e din partea ta, că e din partea altor persoane către tine. Aici este vorba despre, ok, trebuie rezolvate aceste lucruri
depunând eforturi și fiind foarte, foarte atent, pentru că aici vorba despre deschid ochii și văd, la ce trebuie să fiu atent, în detaliu, în cel mai mic detaliu. Deci aici nu pot să pierd niciun fel de nu pot să pierd din vedere nici cel mai mic detaliu, pentru că am de rezolvat această problemă pe care eu nu vreau să o văd. Am de rezolvat încercând să observ în detaliu ce vrea cealaltă persoană să-mi spună prin atâtea judecăți, prin atâtea critici, de exemplu. Pe de altă parte, vorbind despre această nevoie a ego-ului nostru de a primi aplauze, aici este vorba despre rezolvă-ți problema de perfecționism pe care o ai. Te crezi probabil pentru unii, bine, nu e pentru toată lumea, dar în general, când vorbim despre ego-ul nostru, ne credem aici, în această combinație, ne credem cei mai treziți, cei mai deștepți, cei mai perfecți. Ai de rezolvat pentru că trebuie să aprinzi becul la tine în cap și să te vezi cu adevărat dacă ești perfecționist sau dacă ești doar o persoană care caută cumva nod în papură la orice. Este nevoie să te privești, este momentul să te privești, pentru că tu poate ai nevoie, bineînțeles, ca orice om, ai nevoie să ți se recunoască eforturile pe care le depui, dar în același timp eforturile tale, dacă sunt atât de minuțioase, doar ca după aia să scoți ochii, uite, eu am făcut, eu muncesc, eu fac mâncare, eu fac bla bla bla, aici rezolvă treaba asta. N-ai cum. N-ai cum, pentru că aici vorbim despre ceva toxic în viața ta, care se va pune în evidență în această perioadă. Da? Hai să vedem dacă vor exista rezultate concrete în urma eforturilor din trecut. 4 de spade. Nu, rezultatele nu sunt concrete, sunt unele care încă te vor consuma în continuare. Ai început sau n-ai început proiecte sau ai făcut sau nu vreo acțiune în urmă cu 6 luni de zile. Aici ești tot pe meditație, ești tot pe fără energie, da? Tot ceea ce ai încercat să faci de acum 6 luni și până acum n-a făcut decât să te pună cumva, nu neapărat la pat, dar vorbim de deasubt de energie. Indiferent, ți-a consumat toată energia, ți-ai consumat energia și rezultatele nu sunt unele benefice. Putem să vorbim pentru unii dintre voi despre acea senzație de boală. Ca și cum nu mai pot. Eu nu mai am energie, sunt anemic, nu am putere să mă ridic din pat și așa mai departe. Da? Atenție, aici rezultatele nu sunt benefice. Da. Trecem mai departe la leii noștri frumoși. Vai, sunteți protagoniștii voi și cu celelalte semne fixe, adică Scorpionul, Taurul și Vărsătorul. Dar, cum fiecare dintre noi avem toate aceste semne zodiacale pe harta noastră natală, acele zone unde se află crucea fixă va fi zguduită pentru fiecare dintre noi. Hai să vedem, leii mei frumoși, cu ce vine luna plină, dragii mei, pentru voi? Cu ce vine luna plină pentru lei? Da. As de bâte. Asul de bâte e un nou ciclu în viața leilor. Este mai multă vitalitate sau chef. Te revitalizezi, te incendiezi din nou sau te aprinzi. Nu neapărat aici vorbim de pasiuni nebune și așa. Da, pentru unii dintre voi poate fi. Dar aici vorbim despre revitalizare, recuperarea energiei leonine, care înseamnă viață, care înseamnă chef de a începe un nou ciclu în viața mea. Este un fel de înainte de luna plină și după luna plină pentru leu. Ceva se aprinde în tine din nou. Se aprinde nevoia. Nevoia de a simți că ești viu, nevoia de a simți că această viață merită trăită,
comunicare, vine cu comunicare și cu foarte multă creativitate. Te simți inspirat. Cineva ți inspiră cheful de viață din nou, poate fi și asta. Ce lucruri trebuie rezolvate? Lucruri în legătură cu casa, cu familia, cu copiii, cu partenerul de viață, moșteniri. Se pune în evidență acest aspect. Dacă vorbim despre ceea ce am spus în introducere, dacă n-ați văzut introducerea, vă invit să o vedeți. Și vorbim despre acea nevoie a ego-ului nostru de a ni se recunoaște meritele și a primi aplauze unde? În casă, la noi, în familie, ca și cum niciun membru al familiei sau partenerul de viață sau nu îmi am nevoie să mi se recunoască meritele pentru această familie, pentru că trag pentru familie, fac pentru familie, rezolvă această problemă. Dacă vorbim aici de faptul că luna plină vine cu comunicare, cu un nou ciclu, cu un nou capitol în ceea ce privește casa, familia, partenerul, copiii și așa mai departe, inclusiv familia extinsă, părinți, frați și așa mai departe. E un nou ciclu. Acest nou ciclu, această problemă trebuie rezolvată prin comunicare. Comunicare, nu impulsivă, atenție, pentru că aici putem să vedem sistemul nervos, poate fi destul de afectat, mă apucă dracii și încep să dau și în stânga și în dreapta și îi înjur pe toți și nu e despre asta. Pentru că aici e vorba despre a rezolva când acționăm sau reacționăm din ego, aici cu această mare forță de bâtă, de foc, putem să facem, bineînțeles, foarte mult rău în familia noastră. Ai probleme cu persoanele din familia ta? Pune mâna și deschide subiectul. Discută ca să se rezolve. Nu discuta din ego, din egoism, pentru că aici putem să vorbim despre acest aspect. Nu-mi sunt recunoscute toate eforturile pe care eu le-am făcut pentru familia mea, aici pot să fac ravagii. Nu e despre asta. Dacă e vorba despre rezolvare, este despre rezolvare prin comunicare. Comunicare constructivă. Da? Hai să vedem. Rezultate concrete. Dacă ai început ceva în trecut. Rege de bâte. Rezultatele pot fi pentru unii dintre voi din punct de vedere a liderării. Poate că veți primi o promovare, poate în cazul în care ați început un job nou acum 6 luni sau un proiect nou, aici vedem că ești cumva ca o inspirație pentru ceilalți. Putem să vorbim și de lei care se ridică în picioare. În cazul în care, din punct de vedere al autostimei, ai fost la pământ cumva și în urmă cu 6 luni de zile ți-ai pus în cap proiectul, obiectivul să te ridici și să te pui din nou pe picioare. Aici vedem cum, într-adevăr, începând cu această perioadă, leul va fi în esența lui, da? În esența lui, în care va spune, eu sunt important. Și de-aia vorbim despre un nou început aici, un nou ciclu în viața multora dintre voi. Așadar, dragi lei, pare că este pozitiv pentru voi. Mă bucur, Doamne ajută să fie pentru cât mai mulți. Trecem la fecioare. Fecioarele mele frumoase, să vedem cu ce vine, dragii mei, această tensionată și minunată lună plină pentru voi. Cu ce vine luna plină pentru fecioare? Ceva agitație pe aici. Nu mă lasă să amestec cărțile. Hai să vedem. Cu ce vine luna plină pentru fecioare? 2 cărți și pentru voi. Îndrăgostiții și 7 de spade. Mare atenție!
Luna plină îți va pune în evidență că cineva te minte, un partener de viață, un prieten foarte bun, cineva cu care tu ai o conexiune foarte bună, un coleg de muncă, nu are importanță. Aici cineva poartă o mască și luna plină vine să-ți pună în evidență faptul că tu probabil ai crezut prea mult în această persoană și acum e momentul să vezi această mască. E momentul să faci o alegere când vei vedea cu adevărat cu cine ai de-a face. Va trebui să alegi să scoți din viața ta toate acele persoane care au interese față de tine, care încearcă să te manipuleze cu tu ești fratele meu, tu ești sora mea, cuvinte de genul ăsta, nu știu de ce îmi vin acum în momentul ăsta pentru voi. Toate acele persoane care îți spun cu dulceață pe buze că te iubesc cât de nu mai pot, se va evidenția că au un interes sau că poartă o mască în ceea ce spun. Nu sunt în totalitate sinceri sau deloc sinceri. Da, dar este foarte ok când vine energia lunii pline și ne pune în evidență multe lucruri în legătură cu tot ce înseamnă conexiuni sau sentimente pe care le avem față de cineva, se pune în evidență că nu sunt sincere acele evidențe. Bineînțeles că poate fi și invers. Tu poți fi demascat dacă ai sentimente sau, sentimente false sau păcălești pe cineva cum că vezi, Doamne, îl iubești, atrage, îți place, vrei. Și aici lumina va fi pusă pe tine și vei fi văzut că nu ești sincer. Despre asta este vorba, da? Atât tu cât și ceilalți vor vedea lipsa de sinceritate. Hai să vedem. Ce lucruri trebuie rezolvate? Ia uite ce s-a întors. 5 de bâte și 4 de spade. Dragii mei, ai nevoie să termini o dată cu trasul ăsta, unul în stânga, unul în dreapta. Adică tensiuni. Tensiunile te consumă foarte tare pentru că e ca și cum simți nevoia întotdeauna ca dacă o persoană spune alb, tu trebuie să zici negru. Da? Și aici e un consum inutil de energie. Ce nevoie ai să fii pe contră întotdeauna? Aici, dacă nu vedem, nu vedem. Și când vedem, trebuie să rezolvăm. Această lună plină va veni și îți va revela multe lucruri în ceea ce te privește, în ceea ce privește persoanele cu care ești înconjurat. Dar îți va pune în evidență și faptul că cea mai mare dramă din viața ta, pentru că aici vorbim despre ce vrem, Domne, să ni se recunoască, ce merite vrem să ni se recunoască, ce aplauze vrem să primim aplauze pentru ce? Pentru că tu aici îți consumi o mare parte din energia vitală pe a fi pe contră și a găsi not în papură cumva, a te certa sau a te încrucișa, să zicem, într-un fel sau altul, a te pune în contră a ceea ce spune oricine altcineva. Întotdeauna ai ceva de zis. Sau niciodată nu ești de acord. Întotdeauna și niciodată sunt cuvinte foarte extreme, e adevărat. Dar aici există foarte multă tensiune în relațiile tale cu persoanele care te înconjoară. Nu e pentru toată lumea, bineînțeles, doar pentru cei care știți că aveți această tensiune și trebuie rezolvată, nevoia asta de a fi tot timpul pe contră și de a justifica și după aia a spune nimeni nu înțelege câte eforturi fac eu, nimeni nu înțelege părerea mea, nimeni nu înțelege bla bla bla, nu știu. Nimeni nu e de acord cu mine, toată lumea, sau poate aici gândurile tale sunt că toată lumea e împotriva ta. Poate fi și asta, da? Atenție! Ai de rezolvat o problemă care te consumă foarte tare, ori este atitudinea ta încrucișată către ceilalți, ori este părerea ta foarte cu care te consumi, sunt ideile tale eronate, îmi vine să spun, cum că toată lumea e împotriva ta. Da? Aici, pentru fiecare e diferit. Aveți de rezolvat acest aspect al vostru, nu pot să zic altceva. Hai să vedem.
Ce rezultate vei primi în cazul în care ai început ceva acum 6 luni de zile? 5 de monede și regina de monede, ok. 5 de monede ne arată un, hai să spunem așa, o perioadă complicată, aș spune, din punct de vedere financiar, în care poate mai mult ai pierdut decât ai câștigat în ultimile 6 luni. Poate ai făcut investiții care te-au dus de fapt de râpă sau ți-au adus pierderi și nu câștiguri. Dar aici vedem cum se îndreaptă lucrurile. Ori tu vei învăța cu adevărat să investești, să nu mai faci investiții mari, pentru că poate ai făcut investiții prea mari. Da. Dar este vorba despre recuperare, recuperarea după o perioadă complicată, că din punct de vedere al sănătății, poate fi și asta, 5 de monede de boală, sau foarte multă singurătate, te pui pe picioare, vorbim despre un proces de 6 luni de zile pe care tu l-ai inițiat acum 6 luni de zile, că e vorba pe plan financiar, că e vorba pe plan de sănătate, ți-ai făcut o dietă anume în care să te odihnești mai mult, să mănânci mai bine, ți-ai făcut analize aici, vedem rezultatele, regina de monede, da? Că totul se pune cumva pe picioare, se îndreaptă lucrurile cu care în ultima perioadă te-au măcinat, te-au întristat, te-au îndurerat și așa mai departe. Poate fi și faptul că acum 6 luni de zile ai fost părăsit sau poate tu ai părăsit pe cineva, nu ai trecut printr-o perioadă, nu a fost ok perioada, indiferent că tu ai părăsit pe cineva, aici vorbim despre faptul că singurătatea ta a apăsat foarte tare, te-ai simțit al nimănui, foarte singur, dar acum te recuperezi. Începi să vezi rezultate, cum că ești mult mai bine, te simți mult mai bine cu tine, ești mult mai încrezător în viață și așa mai departe. Da? Ceva s-a întâmplat acum 6 luni de zile care nu a fost tocmai ok. Și ai târât după tine cumva acest, hai să-l numim dacă vreți, coșmar, și aici vedem cum rezultatele încet, încet vor fi pozitive. De acum înainte te vei simți diferit. Foarte tare. Trecem la balanțele noastre frumoase să vedem cu ce vine, dragii mei, această lună plină pentru voi. Care este energia? Ce energie aduce luna plină din Leu pentru balanțe? Cu ce vine luna plină pentru balanță? Ok, a sărit o carte și apoi încă un grup de cărți. Nu vom lua decât asta, care a sărit prima. Cu ce vine luna plină? Cu acțiune? Cu revitalizare, într-un fel sau altul, e ca și cum te încarci, ca și cum ai băgat degetele în priză. Atenție, nu băga degetele în priză, da? Nu faceți acasă ceea ce vedeți pe YouTube. Pentru unii dintre voi poate fi o persoană care încearcă să vă cucerească. Pentru alții dintre voi puteți fi voi cei care aveți chef de cucerit. De ce nu? Cucerit nu neapărat vorbim pe plan emoțional. Poate fi o cucerire, știu și eu, nu știu, un proiect, un teritoriu, vreau să cumpăr un teren, mă duc, nu mai stau aici. Încep să intru în acțiune, este o acțiune, luna plină vine și evidențiază nevoia pe care balanța o simte să acționeze către ceva anume, un anume obiectiv. Poate fi o acțiune impulsivă, atenție.
Nu faceți nimic așa, de aiurea, să vă aflați în treabă. Dacă aveți un obiectiv, încercați să-l gândiți și acțiunile voastre să fie cu îndrăzneală și curaj, dar nu doar din impuls. Da? Cântăriți bine, voi sunteți balanță, nu puteți să vă aruncați. Vi se va pune în evidență acest aspect de impulsivitate în cazul în care vă veți simți agitați și să ziceți gata, plec în galop acum, mă duc și fac, mă duc și spun, mă duc și duc actele la bancă să-mi dea un împrumut, mă duc să, da, deci tot ceea ce te arde și vrei să faci din impuls, pe grabă, luna plină va pune în evidență. Încearcă să te ții în frâu și să gândești înainte să acționezi. Foarte multă vitalitate și chef de a face văd aici pentru voi. Hai să vedem ce lucruri trebuie să rezolvate în viața ta. Spânzuratul, pierderea timpului, îmi vine să spun. Balanța pierde foarte mult timp. Aici avem foarte mult acest zvâc de impuls nebun în care mă arunc și aici avem pierderea timpului, gânditului prea mult. Balanța este un sistem de aer intelectual care dă și pe o parte și pe alta și încearcă să înțeleagă și sus și jos și stânga și dreapta și să fie bine pentru toată lumea. Aici este momentul să nu mai pierzi timpul. Pentru că tu ceea ce probabil reproșezi sau ceea ce tu vrei să scoți în evidență că ești o persoană care nu se grăbește niciodată, ce am spus în introducere, nevoia ego-ului nostru de a ni se recunoaște anumite calități pe care le avem și care nu ne sunt aplaudate și probabil că ceea ce tu vrei ca ceilalți să recunoască în tine, faptul că ești o persoană intelectuală, gânditoare, care nu ia decizii fără să le gândească, dar trebuie rezolvată această nevoie de a pierde prea mult timp gândindu-te într-un singur loc. Nu contează ce părere au ceilalți, dacă tu ești sau nu inteligent, dacă tu ești sau nu. Adică e ca și cum să încercăm să nu căutăm aplauze, pentru că dacă noi știm cine suntem, cum suntem, nu avem nevoie să ni se confirme anumite lucruri. E ca și cum tu gândește-te un pic. De ce ai nevoie? De ce pierzi atât de mult timp gândindu-te la un singur lucru? Și parcă tot nu reușești să-ți schimbi felul în care vezi sau explicația pe care o găsești în mintea ta. Rezolvă-ți această problemă cu pierderea timpului, gândind prea mult un singur lucru. Încearcă să te iluminezi mai repede, pentru că e vorba despre a pune pe hârtie. Balanța, după cum am spus, e un semn de aer, foarte intelectual. Pune pe hârtie și dă-le pe toate părțile, uite așa, și stânga și dreapta. Da? Acel ceva ce te face să pierzi timp din punct de vedere mental. Dar nu sta prea mult în stand-by, pentru că atunci când stăm prea mult cu capul în jos, ni se duce tot sângele, da? Și ne ia durere de cap, avem simptome aici. Rezolvă-ți această problemă, nu pot să zic altceva. Asta te face să întârzi, să iei decizii și faci, aici sunt două extreme total diferite. Da? Ori sunt, mă duc, fac, mă arunc cu capul înainte ca un berbec, că doar de-aia sunteți pe aceeași axă, ori mă duc și fac și direct și poate dau kicks pentru că m-am grăbit, nu m-am gândit. Sau gândesc de nu mai ies din gândurile mele o săptămână, tot nu ajung la o concluzie, nu iau nicio decizie și nu acționez. Da, deci aici cele două extreme sunt foarte vizibile. Această lună plină va pune din nou în evidență această dinamică
care există în tine și care trebuie rezolvată, bineînțeles, încet, încet, trebuie să faci eforturi să-ți rezolve aceste probleme. Hai să vedem, dacă vei primi rezultate concrete, avem aici cartea îndrăgostiților. Dacă ai început un proiect sau un job sau o relație, acum 6 luni de zile, aici vedem o uniune sănătoasă. Cartea îndrăgostiților pe parte financiară poate fi un contract de muncă, se semnează un contract de muncă sau un contract de vânzare-cumpărare, de ce nu, se semnează un contract de asociere, te asociezi, se ajunge la se concretează ceva sau se concretizează, nu știu cum se zice corect. O relație se poate concreta, apropiere sufletească foarte mult între tine și o altă persoană, o conexiune profundă între voi. Este vorba de a alege. Aleg să fiu cu persoana asta. Ajungi la o concluzie și vei ști dacă este persoana potrivită pentru tine sau vei ști dacă este persoana cu care probabil va trebui să mai dai puțin timp să vezi cam ce poate capul și cam ce poate ieși de acolo, da? Poate fi și asta, de ce nu? Aici vedem că ceea ce acum a început, acum 6 luni de zile, se poate concreta în ceva serios, într-un pact, într-un contract sau într-o decizie, că de aia îndrăgostiții ne vorbesc despre decizii, da? Da. Interesant. Trecem mai departe. Scorpionii. Să vedem pentru scorpioni ce se pune în evidență, cu ce vine luna plină, ce energie aduce pentru voi. Să amestecăm cărțile bine, să nu avem aici niciun fel de dubii că se repetă cărțile, decât dacă vor ele să se repete, bineînțeles. Cu ce vine luna plină pentru scorpioni? Ia. Da, la voi e cu dureri. Eu nu știu ce se întâmplă cu scorpionii. Cu ce vine luna plină în scorpion? Cu o mare dezamăgire, durere, suferință. Poate sunt răni care nu s-au cicatrizat, luna plină vine să spună în evidență că e momentul să cicatrizezi ceva. Nu poți să mai sângerezi, e de prea mult timp această rană. Ce faci cu ea? Cât vrei să o mai iau? Închide odată ciclul ăsta. Cât o mai ții langa aici, să tot supureze, să tot sângereze ceva din trecutul trecuturilor în viața ta. E ca și cum îți ții activă o rană în tine Nu, eu nu vreau să spun că îți place să suferi, nimănui nu-i place să sufere. Dar știi cum e, durerea e inevitabilă, sau cum era, nu? Da, durerea o simțim toți, pentru că ne lovim, ne-am lovit la deget, la picior, la cap, nu știu unde, e inevitabil să nu simțim durerea, dar suferința este opțională. Aici avem suferință emoțională, mă agăț aici, am inima făcută bucăți și inima mea tot sângerează. Când s-a întâmplat acest lucru? Pentru că Treiul de Spade este cartea care ne arată trecutul, nu e vorba despre acum mi s-a întâmplat. Aici avem un plâns, avem fața acestei persoane care e terminată pentru că nu reușește să se vindece de ceva. Ce lucruri trebuie rezolvate în viața ta? Ia uite, 2 de spade. Aici e vorba despre ceva ce tu nu vrei să vezi. Scorpionul este unul dintre semnele zodiacale care au foarte mare ego. Foarte mare. Au un ego atât de mare încât ei nu sunt capabili să și-l vadă. Sunt foarte mulți scorpioni care zic, nu e adevărat, noi suntem persoane foarte sentimentale, sensibile,
Pe parte emoțională sau pe parte, hai să numim așa, pe parte pozitivă, da, virtuțile Scorpionului sunt într-adevăr, au o inimă extraordinar de mare. Când iubesc sau apreciază o persoană sau prietenii din jurul lor, sunt foarte protectori și pot fi foarte, cum spun, posesivi cu ai lui, adică să existe, să nu se rupă niciodată acea fuziune. De aia se spune că este semnul zodiacal care se fuzionează din punct de vedere emoțional pe toate planurile, indiferent că vorbim de iubire, prietenie, familie și așa mai departe. Este foarte importantă pentru Scorpion familia și cei apropiați, cei dragi lui, da? Aceste virtuți, nu le-am spus pe toate, dar acestea sunt virtuțile, dar să nu uităm că orice virtute pe care o avem, în momentul în care noi suntem răniți de acel cineva pe care noi îl iubim, cu care noi ne-am fuzionat emoțional, pentru că Scorpionul când se oferă sau își oferă inima sau are sentimente pure pentru cineva anume, fuziunea cu care intră sau fuziunea sufletească, nu știu cum să mă exprim, o cere și de la celălalt atenție, este partea obscură a Scorpionului, în care Scorpionul va muri și va suferi până când nu conștientizează și nu vede că ceilalți nu au cum să simtă și să se fuzioneze la fel ca ei. Și toate aceste calități despre care am vorbit sau virtuți se transformă în parte negativă, în care Scorpionul se încrucișează și nu vede sau nu vrea sub nicio formă să accepte ideea că trebuie să vadă anumite lucruri cu care își face foarte mult rău sau cu care face foarte mult rău în jurul lui. Da? Când virtuțile se transformă în defecte, să zicem, sau în partea obscură, Scorpionul ceea ce face este că trăiește într-o lume interioară în care bucla mentală și emoțională este mereu aceeași și nu are nicio șansă să se cicatrizeze nimic în el, pentru că el refuză să cicatrizeze această rană. Da. Și atunci este când ce se spune despre Scorpion în partea lui negativă este că atacă, este veninos, destructiv, posesiv și, cum se zice, răzbunător. Da. Aici avem o problemă care se va pune foarte mult în evidență, pentru Scorpioni cu această lună plină, o problemă din trecut pe care Scorpionul refuză sau amână să o vadă, să o recunoască că zace în el și să recunoască că el este cel care se încrucișează și nu vrea să se vindece de ceva anume. Da? Cam asta este ceea ce nu pot să zic altceva. Este vorba despre faptul că tu trebuie să vezi că tu ești singura persoană care nu vrea cu adevărat să se vindece. După cum am zis, durerea este inevitabilă, suferința este opțională și pare că tu, opțiunea cea mai bună pentru tine este să rămâi agățată de această durere, dezamăgire, trădare și ce-o fi fost că este treiul de spade pentru tine. Rezolvă-ți această problemă. Nu te mai face că nu vezi. Scorpionul e foarte inteligent. Da? Nu te mai face că nu vezi, nu te face că nu e adevărat. Nu e vorba de minciună aici, pentru că nu te minți. Doi de spade nu e o carte a mincinosului. Este o carte a celui care e orbit.
e orbit pentru că are această bandă pe ochi, nu vrea să vadă, nu vrea să simtă, nu vrea să mai audă de nimeni, de nimic. Toată lumea e criminală, toată lumea face rău, toată lumea bla bla bla. Se va pune în evidență foarte mult. Probabil ceva din trecut îți va răscoli din nou aici memoria emoțională, pentru că așa cum am spus în etalarea Scorpionului, bonusul, mă refer la Scorpion, o apă stătătoare, se împute, voi sunteți un semn de apă, vă faceți foarte mult rău stând în acea putreziciune care de fapt este iadul propriu pe care eu aleg să-l trăiesc. Nu pot să zic altceva, îmi pare rău, dragii mei scorpioni. Sunteți unul dintre semnele zodiacale care, într-adevăr, axa fixă este destul de zbuciumată. Ți se va pune în evidență și vei suferi din nou. Accepti sau nu accepti, vei suferi din nou. Este doar alegerea ta, nu pot să zic altceva. Dacă nu te hotărăști să rezolvi această problemă interioară pe care o ai din trecut, din cine știe câți ani, minim 3 probabil aș spune aici, nu pot să zic altceva. Hai să vedem ce rezultate concrete vei avea în cazul în care acum 6 luni ai făcut o acțiune. 2 de bâte. Dacă acum 6 luni de zile ai luat o nouă cale sau ai făcut ceva nou în viața ta, aici vedem cum rezultatele, nu neapărat că sunt niște rezultate concrete, sunt niște rezultate care te duc undeva, te aduc în punctul acesta al vieții tale în care zici, ok, și acum ce? Poate că aici, da, într-adevăr, putem să vorbim despre un anume statut în viața unora dintre voi, putem să vorbim despre o poziție, ok, în viața voastră, adică din punct de vedere financiar, probabil, planuri, anume planuri pe care le-ai făcut sau le ai în vedere pentru viitor. Dar aici e vorba despre, ok, ești în punctul ăsta, ajungi, după 6 luni de zile, ajungi acum, în prezent, 12 februarie 2025. Ce faci mai departe, de acum înainte? Pe ce drum vrei să pornești de acum înainte? Care este ambiția cea mai mare pe care o ai? Nu vorbim de rezultate. Vorbim de un nou ciclu, îmi vine să spun. Nu pot să zic altceva. Cam asta e. Dragii mei, îmi pare rău să văd numai nenorociri la voi, dar nu ține de nimeni altcineva decât de voi să puteți să schimbați situația. Da, trecem la dragii noștri săgetători să vedem cu ce vine luna plină pentru voi, dragii mei, cu ce energie, ce se va pune în evidență în această perioadă, cu ce vine luna plină pentru săgetători. Ok, avem 2 cărți, ia uite și la voi, 2 de spade, 8 de bâte. Vin conversații sau se pun în evidență, hai să spunem așa, luna plină vine cu o energie de comunicare, socializare, toate bune și frumoase până într-un anume punct în care cumva ești pe poziție de încrucișat așa, nu vrei să accepti anumite lucruri care ți se spun. Vor veni, nu știu dacă sunt critici neapărat, sunt anumite mesaje, sunt anumite conversații pe care le vei avea cu diferite persoane care ție nu-ți vor cădea foarte bine, aș spune. Și ca și cum te pui așa, cu mâine în sân, ca un copil care vei spune nu e adevărat, eu nu sunt așa, eu nu fac aia, eu nu accept părerea ta,
Nu sunt ceruturi, atenție, e pur și simplu un refuz. Refuz să accept că tu poți să-mi spui așa ceva. Este o poziție de, eu îi spun încrucișat, da? Încrucișat, bine, că aici în spaniolă, eu mi inventez cuvinte oricum. În spaniolă, cruzado înseamnă, cum era în românește ăsta, na, că mă ia gândurile, au rămas gândurile în urmă. Templari, nu, templieri, da? Cavalerii templieri erau cruzados, cum se zice aici. Așadar, te pui așa, cumva, foarte rigid în ceea ce, în părerile, probabil, pe care le au sau ceea ce îți transmite cineva anume sau ceea ce îți transmit anumite persoane la adresa ta. Te încrucișezi și zici, nu e adevărat, eu așa ceva nu accept, nu-ți permit să-mi spui așa ceva. Se pune în evidență acest aspect al tău pe care tu probabil ar trebui să-l observi, pentru că lumea care vine și îți spune anumite lucruri la adresa ta nu vine doar să-ți spună pentru că vrea să te critice, aici nu există niciun fel de critică. Aici sunt doar opinii, e ca și cum trăim într-o societate liberă în care fiecare dintre noi putem să ne dăm cu părerea, dar aici este vorba despre o comunicare cu un obiectiv de creștere. Dacă cineva are ceva să-ți spună, este pentru că tu ești acest încrucișat, cum îl numesc eu, în care tu nu vrei să vezi, să accepti că trebuie să faci anumite lucruri, că trebuie să te pui în mișcare către să ai o țintă, să țintești mai sus. Toate aceste conversații nu sunt pentru a te stagna, da? A te face să stagnezi, ci pentru a te face să crești. Și aici este unde tu degeaba refuzi să vezi că aceste conversații sunt, hai să le numim reale și poate benefice pentru creșterea ta. Ar trebui să vezi. Ți se vor pune în evidență, da? Într-un fel sau altul. Iar spune deschide-te, pune una și deschide-te, pentru că aici e vorba despre a ajunge o persoană, a ajunge departe ca persoană. Vorbim de ce nu? De o gândire deschisă, de a învăța lucruri noi, tehnologie, tot ce ține de tehnologie, optul de bâte este cartea internetului, da? Să învățăm, să învățăm lucruri noi care țin de acest aspect. Poate fi pentru unii dintre voi. Cert că vi se vor spune lucruri care pe voi vă costă foarte mult să acceptați. Ca și cum nu există așa ceva, nu-ți permiți să spui așa ceva sau nu știu, adică e o chestie foarte, un scut foarte mare în ceea ce privește ce se spune despre tine și ție nu-ți place să vezi, nu-ți place să recunoști că există. Eu cred că tu știi că există în tine tot ceea ce ți se spune, dar n-ai cum să recunoști, nu? Dar se va pune în evidență. Ok, vă aștept să-mi povestiți în comentarii. Ce lucruri trebuie rezolvate în această perioadă, dragă săgetător? Ok, am sărit aici o carte, turnul, wow! Turnul e Uranus, despre care vorbeam în introducere. Dacă n-ați văzut introducerea, vă invit să o vedeți. Uranus fiind în tensiune cu Luna și cu Soarele, se va pune în evidență această poziție a ta de încrucișat și de căpos într-un fel sau altul, dar în același timp, atenție, poate tu poți fi și tu cel care inițiază conversații
incomode. Incomode pentru alții, incomode din punct de vedere social, ca și cum acum rupi scutul după care ai stat foarte mult timp și începi să dai din tine, să scoți din tine foarte multe lucruri pe care le-ai păstrat în secret, că avem aici luna în această imagine. Și acum, nu neapărat că explodezi aici, putem vorbi despre o altă supresiune în care ai stat foarte multe luni de zile sau chiar ani pentru alții dintre voi și aici explodezi, pentru că se pun în evidență conversații plăcute sau neplăcute, neacceptate sau ținute în frâu, care au legătură cu ceva secret sau care au legătură cu o parte secretă a mea pe care eu nu vreau să o recunosc. Da? Și aici este tot ce se pune în evidență este pentru a rezolva odată o situație care este cumva pierdută, o situație, o relație care este ruptă de foarte mult timp, un ego care e momentul să fie distrus, de ce nu? Pentru că turnul în tarot înseamnă turnul nostru de fildeș în care trăim, da, trăim acolo într-o falsă siguranță. Aici nu avem imaginile, trăim într-o falsă siguranță în care credem că niciodată nu vom pierde ceea ce noi am construit într-un fel sau altul. Trăim închiși în acel turn de fildeș. Și e momentul, acel turn sau această construcție de foarte mult timp nu se mai susține, da? Deci bazele nu sunt unele, hai să le numim sănătoase, sau dacă au fost s-au șubrezit, ceva s-a șubrezit și tu știi lucrul ăsta. Turnul nu vine niciodată dintr-o dată, vine anunțat. Nu avem cum să nu vedem furtuna, nu avem cum să nu vedem fulgerul, când vine de departe, îl vedem, ne anunță și ne zice, vine furtuna, dezastrul, acoperă-te, pune-te la adăpost. Trăind în turnul nostru de fildeș, nu vrem să vedem faptul că nu suntem la adăpost, nu suntem în siguranță în acest turn. Și lucrurile care trebuie rezolvate sunt lucrurile care trebuie revelate. Turnul vine cu adevăr, vine cu revelații, vine cu explozie sau cu refulare, da? De aia se spune un vulcan sub presiune sau o oală sub presiune în care trebuie să refulez, nu mai pot, trebuie să scot la suprafață. Și de aia am senzația că pentru săgetători aici va avea loc o mare explozie, nu fizică, ci una în care nu se mai poate susține, domne, o situație. Ori îmi ies din țățăni, îmi ies din pepeneci. Pentru că prea mult am tăcut. Veneau mesaje sau veneau conversații sau vedeam și mă făceam că nu văd. Înghițeam, tăceam și înghițeam pentru că era important pentru mine acest turn de fildeș în care chipurile mă simțeam în siguranță. Dar acum mi se evidențiază niște lucruri, poate vin din nou alte conversații și alte mesaje, îmi plac, nu îmi plac, va trebui să explodez ca să rezolv odată pentru totdeauna toată această situație care nu se mai susține, turnul nu se mai susține când apare, da?
Nu este dintr-o dată, este de foarte mult timp și tu știi asta, dar te-ai făcut că nu vezi, n-ai vrut să accepti, ai amânat și așa mai departe. Poate fi un mare scandal, poate fi o mare... Nu vorbim de ceva tragic, adică, Doamne ferește, moartea cuiva, să nu mergem atât de departe. Nu e despre asta, da? E despre faptul că trebuie să rezolv ceva ce eu nu mai pot să înghit, să susțin. Pentru că în mine fierb și când fierb, ce fac după aia? Acum vei refula. Turnul poate fi provocat de tine sau poate fi provocat de ceea ce vine către tine și în care tu să spui, gata, asta mi-a umplut paharul, mi-a pus capac. Da. Wow. Hai să vedem dacă vei culege rezultate concrete la o anume acțiune pe care ai făcut-o acum 6 luni de zile. Unde am văzut diavolul ăsta? La rac, cred că am văzut diavolul. Dacă aveți de-a face cu un rac sau ascendent rac sau lună, de ce nu? Rac, poate fi și asta. Vorbim despre rezultate, dacă vei ajunge la o concluzie, dacă vei... În cazul în care, hai să zicem așa, acum 6 luni de zile s-a întâmplat ceva în viața ta, turnul, după cum am zis, bine anunțat, da? Poate ți-ai promis că în următoarele 6 luni de zile o să faci ceva, să ieși din această situație complicată sau care pare că nu duce către bine, da? Ajungi la concluzie aici, se ajunge la concluzie. Luna plină este când se aprinde becul și înțelegem, vedem adevărata față a unui diavol. Ori tu vei descoperi sau prin aceste conversații care se vor pune în evidență, informații care vin către tine și așa mai departe, care te vor face să explodezi. Aici se ajunge la concluzia că ai de-a face cu un diavol. Ai de-a face, nu un diavol motamo, ci o persoană demonică, o persoană manipulatoare, mincinoasă, care vine și nu face decât să te... ca și cum te păcălește cu propriile cuvinte. Mie vine să spun că te face din cuvinte, îmi vine să spun că te judecă, îți aruncă propriile, te atacă cu propriile tale arme. Da? Tu poți fi cât vrei de sincer, probabil cu această persoană, poți să spui ceea ce ai în suflet, ceea ce ai ținut în tine și așa mai departe, dar defensa acestei persoane este atacul, manipularea, vrăjala, acea mască de om corect, cel mai corect om de pe planetă, da? Deci ai de-a face, tu vei vedea, vei ajunge la această concluzie. Rezultatele sau ceea ce se concretizează în ceea ce privește această persoană este imaginea ei. Imaginea unei persoane sincere, juste, corecte, nu era decât o falsitate și tu abia acum ajungi la această concluzie. Important este să vezi, pentru că ai de rezolvat această mare problemă sau relație care e șobrezită, de cine știe cât timp, și tu n-ai vrut nici în ruptul capului, ești încrucișat și n-ai vrut să vezi și n-ai vrut să accepti și n-ai vrut să asculți și n-ai vrut să nimic. Cred că cel mai complicat am văzut la voi, la Săgetători, la Scorpioni și la Rac. Până acum n-am văzut atât de multe lucruri grele care se pun în evidență acum cu luna plină la alte zodii. Wow! Dacă aveți de-a face cu un Scorpion, cu un Rac, vă invit să vedeți și acele etalări. Bun, hai să vedem. Pentru Capricornii noștri frumoși, hai să vedem, dragii mei, cu ce vine pentru voi luna plină, ce energie aduce, ce se pune în evidență în viața voastră cu luna plină.
Cu ce vine luna plină pentru Capricorn? Cu 7 de cupe. Ți se pune în evidență pentru unii dintre voi, atenție mare, o parte a ta ți se pune în evidență, o parte idealistă, o parte visătoare, foarte ciudat pentru un Capricorn. Când zici Capricorn nu zici visare, ci zici seriozitate, disciplină, corectitudine și muncă silnică. Însă, este posibil pentru unii dintre voi să aveți așa multe planuri, multe vise și să fiți persoanele care, de ce nu, au capul nori pe alocuri. Te iluzionezi foarte repede. Pentru unii dintre voi cădeți în plasa acestei telenovele care vă trage către dezamăgire mai tot timpul. Ori este faptul că sunteți intrați în energia construcției unui vis iluzoriu. Exemplu, cunoașteți pe cineva sau aveți mai multe persoane care vă atrag, să zicem așa. Și ca și cum vă faceți iluzii cu fiecare dintre acele persoane. Și ca și cum, ok, îmi place și asta îmi place, această persoană îmi place pentru că, da, știți că mi place să vorbesc pe românești, da? Persoana asta îmi place pentru că are nu știu ce, cealaltă îmi place pentru că are nu știu ce, cealaltă îmi place pentru că are nu știu ce și aici îți faci o mare și ca și cum sunt în confuzie totală, pentru că în momentul în care eu trebuie să aleg una dintre aceste persoane, eu habar n-am pentru că îmi plac toate. Ori îmi plac toate, ori îmi place ceva la fiecare dintre acești cineva și nu reușesc să fac o persoană completă. Și aici este ceea ce ți se pune în evidență, acest defect, dacă vrem să-l numim așa, în a fi tot timpul în impas și a nu alege niciuna dintre opțiunile pe care le avem, pentru că ori ne este frică să nu greșim, ori ne este frică că dacă îl aleg pe primul, al doilea poate ar fi fost mai bun sau al treilea era mai nu știu cum și tot timpul există un cacao mental, cum îi zicem noi aici, acestei minți iluzorii sau acestei alimentații, exagerări mentale, iluzorii, unde ne păcălim și ne ducem singuri cumva cu vorba și trăim în continuare dezamăgiți. Se pune în evidență acest aspect de cap în nori, care probabil, sau nu neapărat cap în nori, multă visare în 7 de cupe, da? Visez cu ochii deschiși. Sau sunt atât de dezamăgită încât nu mai văd nimic frumos în nimeni. Poate fi și asta. Deci aici vorba despre nu mă mai iluzionează nimic în viața asta, domne. Toate sunt niște minciuni. Toată viața asta e o minciună. Depinde, pentru fiecare dintre voi poate fi diferit, dar aici se pune în evidență faptul că se pune în evidență mai multe aspecte a mai multor Capricorni, probabil. Bun, hai să vedem ce lucruri trebuie să rezolvate. 2 de spade. Ceea ce tu trebuie să rezolvi în legătură cu acest aspect al tău care se va pune în evidență, cu acest 7 de cupe, ce am spus până acum, trebuie rezolvat, nu mai trebuie amânat. Adică aici e ca și cum, ok, fiecare dintre noi ne cunoaștem pe noi. Sau cel puțin avem pretenția că ne cunoaștem sau ar trebui să avem pretenția să ne cunoaștem cu adevărat și să recunoaștem, da, domne, zace în mine așa ceva, zace în mine, în capul meu,
zace telenovela, stau și visez cu ochii deschiși sau nu mai visez la nimic, mi-am luat mâna de pe viață și am zis viața e falsă, viața e o minciună și așa mai departe, persoanele sunt o minciună și așa mai departe. Și aici este ok, cunoaște-te pe tine. Ce gândești? Ce vrei să vezi, ce nu vrei să vezi, ce vrei să accepti, ce nu vrei să accepti la tine, ce amâni și ce n-ar trebui să mai amâni. Pentru că aici sunt este foarte multă energie în doiul de spade de încrucișat, în care stau pe loc țintuit în casă la mine, în mintea mea, în telenovela mea, în bucla mea în care eu nu vreau să recunosc, Domne, nu e adevărat, eu nu gândesc așa, eu nu sunt așa, eu nu sunt... Aici există sentimentul de a nu recunoaște, cu toate că știu cum sunt. Știu ce zace în mine și în capul meu, știu ce părere am. Nu accept ca nimeni să-mi spună... Capricornul e foarte orgolios. Capricornul nu acceptă ca nimeni să-i schimbe viziunea, să-i dea jos banda de pe ochi, să îi spună sau să-i scoată în evidență că se păcălește în nenumărate rânduri, indiferent că vorbim despre capricornii visători sau capricornii care nu mai au niciun vis și nicio speranță în această viață. N-ai cum să-i spui unui capricorn așa ceva că nu o să accepte. O să mă uit pe comentarii dacă vreți să mă criticați sau să vă înjurați. Știți, eu sunt deschisă. Și mai știți că vă iubesc, că sunteți ai mei. Dar suntem foarte orgolioși, dragii mei. Nu putem să acceptăm. Cu toate că în sufletul nostru știm, da, mă are dreptate. Nu o să știe niciodată nimeni din gura mea că sunt de acord, da, ai dreptate. Bine, acum, dacă ai făcut o muncă personală și n-ai cum să fie așa. Pentru că recunoști, da, mă păcălesc, poate mă îndrăgostesc de prea multe persoane dintr-o dată, poate îmi fac iluzii cu fiecare, nu aleg niciuna și prefer să stau singur pentru că dacă aleg greșit și cealaltă era mai bună decât aia, da, deci toate aceste lucruri, dacă tu ai făcut o muncă personală, le recunoști și știi. Știi că ai o muncă de făcut cu tine în continuare, să poți să scapi de toate aceste probleme, să le numim așa, da? Sau defecte, cum am zis mai devreme. E momentul să rezolvi o anume situație în care tu pierzi timpul și amâni să iei decizii, amâni să rezolvi. E momentul să rezolvi lucruri care te costă foarte mult să le accepti de la alții în legătură cu tine, da? Acele vorbe la adresa ta. Și e momentul să rezolvi problemele cu deschiderea, din punct de vedere emoțional. Capricornul per se este un semn zodiacal rece, o rocă. Nu spunem că nu are sentimente, atenție, rece pentru că el este foarte strateg și foarte disciplinat. Și aceste calități, să zicem așa, îi dă o răceală de rocă, de piatră. Capricornul este de foarte mult considerat o persoană, de foarte multe ori este considerat sau acuzat de răceală și de lipsă de sentimente. Capricornul este rece sau se răcește în totalitate și nu vrea să audă și să vadă și să mai știe de nimeni și de nimic în momentul în care a fost rănit ca orice altă persoană care nu vrea să mai fie rănită. Aceasta este poziția de refuz de deschidere emoțională. Prefer să stau singur în mintea mea, în emoțiile mele, să mă alimentez cu părerile mele despre lume sau despre ce înseamnă iubirea sau dacă mai există iubire și ce am zis mai devreme, decât să mă deschid, da? Când Capricornul
se așează în această poziție este atunci când pentru el s-a transformat în rocă sau în credință înrădăcinată ceea ce a trăit cândva. Și nu mai are loc. E ca și cum se îngheață, se împietrește, nu se îngheață, se împietrește. Și e nevoie să începi să rezolvi această problemă. Mai ales dacă nu e vorba despre cei tineri, doar despre cei tineri. Da? Nu contează ce vârstă ai. Ești tânăr indiferent de vârstă. Da? Hai să vedem ce rezultate concrete vei culege dacă ai avut ai făcut o acțiune acum 6 luni de zile sau ai început un proiect. Ok, avem Rege de cupe și 6 de cupe. Cred că vei culege niște rezultate de împlinire sufletească. Pentru unii dintre voi vorbim despre... E ceva pe plan emoțional care se evidențiază foarte mult în această perioadă pentru unii dintre voi. O luptă cu trecutul poate fi. Ultimile 6 luni nu au fost foarte ușoare, aș spune. Ai stat și te-ai alimentat cu foarte multe lucruri care nu te-au dus într-o bună poziție, da? Într-o poziție bună. Te-au dus într-o stagnare, într-un scut de protecție, te-au dus într-o zonă în care ai refuzat să ieși foarte mult timp și aici este vorba despre, ok, e momentul să începi să vezi anumite lucruri și să rezolvi. Ce vedem aici este un fel de maturizare emoțională. Tot ce s-a întâmplat în ultimile 6 luni în viața ta nu au, sau rezultatele vor fi benefice pentru tine. Acceptă-le, îmi vine să spun, deschide-te ca să poți să, pe o parte, să te vindeci emoțional sau să te maturizezi emoțional. Pentru că aici, dacă vorbim despre Capricorni, dintr-una dintre categoriile despre care vorbeam, care sunt visători, sunt idealiști, visează cu ochii deschiși la iubirea, ce știu eu, ca în telenovele, nu aleg niciodată o persoană pentru că să nu cumva să aleagă greșit. Deci toate lucrurile astea fac parte dintr-o persoană imatură. Și aici avem maturizare. E momentul ca din copil să te transformi în adult din punct de vedere emoțional. Da? Nu mai poți să stai să visezi cu ochii deschiși ca un adolescent sau ca un copil, cum eram noi fetițele, nu? Când eram mici. Abia așteptam, ne vedeam, ne visam în rochii de mireasă și în wow, cine știe ce alte minuni visam. Eu nu m-am îmbrăcat niciodată în rochii de mireasă și a fost visul meu dintotdeauna, bineînțeles. Bun, n-a fost să fie. Ok, nu mai ai de ce să stai cu capul în ori, e momentul. Da, aici se concretează sau se ajunge la o concluzie în care ultimile 6 luni de zile în viața voastră au dat de înțeles că e momentul să vă maturizați. Să fiți stăpâni pe propriile emoții. Nu să le negați, da? Nici să le stagnați, nici să puneți ziduri în jurul inimii voastre. Nu. Deci aici vorbim despre, ok, ai de rezolva multe probleme din punct de vedere emoțional. Nu pot să zic altceva. Dacă vorbim despre proiecte sau alte lucruri alte acțiuni pe care le-ai făcut din punct de vedere financiar în ultimile 6 luni, aici este satisfacție emoțională. E ca și cum te vei simți ca un hai să numim psiholog, pentru că avem imaginea psihologului aici în Regele de Cupe. Psiholog. Psiholog. Terapeut, să-l numim așa.
Pentru alții dintre voi poate fi o perioadă de 6 luni de zile care se încheie. O perioadă de terapie care se încheie. Dar aici rezultatele pe care le vei avea, dacă e din punct de vedere financiar, un hobby de-al tău pe care l-ai avut de mic copil, la care ai lucrat în ultimile 6 luni, de mic copil sau de foarte mult timp, nu știu dacă sunt neapărat rezultate financiare, cât sunt rezultate emoționale, împlinire. Te simți împlinit cu ceea ce ai făcut, cu ceea ce ai început acum 6 luni de zile. Da, foarte interesant. Trecem mai departe. La dragii noștri vărsători, să vedem cu ce vine, dragii mei, luna plină pentru voi. Ce se va pune în evidență în viața voastră? Hai să amestecăm bine ca să nu avem aici niciun fel de confuzie. Pentru vărsători, cu ce vine luna plină pentru vărsători? Ce se pune în evidență? Ia uite, și la voi, la cine am mai văzut? La Gemeni, cred. Treiul de băte este cartea vizionarului. E momentul să începi să vizualizezi ce-ți dorești. Ți se pune în evidență această calitate. Vărsătorul poate călători în un timp, ci în imaginație, pentru că sunteți niște idealiști, aveți tot timpul planuri mărețe, vreți să fie... Aici o viziune de viitor care se pune în evidență. E ca și cum ți se spune, ok, tu ai o viziune. Ți se pune în evidență că ai un plan, o viziune pentru următoarea perioadă din viața ta. Ce faci cu ea? Pentru că aici e nevoie să începi să faci. Cel puțin să începi să vizualizezi cum se va împlini acea viziune pe care vrei să o trăiești. Da, despre asta e vorba. Este ceva ce se activează în tine, o energie care se activează în tine pur și simplu. Nu e vorba despre ceva. Poate fi o mutare pentru unii dintre voi, atenție. La voi simt nevoia să vorbesc despre mutare. Ori tu ești pe punctul de a părăsi o locație, să pleci singur aici, sau să te muți în altă țară, în alt oraș, de ce nu? Nu neapărat că o vei face acum, atenție, este ceva ce poate fi doar o idee pentru unii dintre voi. O sclipire, ca și cum dintr-o dată. E ca și cum spui acea frază care zice m-aș vedea trăind în X țară sau în X oraș. Da? Ar putea să fie una dintre variante pentru unii dintre voi. Cert este că se pun în evidență anumite planuri de viitor pe care tu le ai și e momentul să începi să le vizualizezi ca să se facă realitate cât mai repede. Da? Hai să vedem ce lucruri trebuie rezolvate în viața voastră, dragii mei. Ce lucruri aveți de rezolvat? Ce are de rezolvat vărsătorul? Optul de bâte. Tu ai planuri aici foarte mari pe următoarea perioadă, pe viitor. Tu ai planuri de creștere, ai planuri de mutare, ai planuri de... Poate fi și creștere profesională, de ce nu, pentru alții dintre voi. Marketing aici foarte mult, poate fi. Poate să faci reclamă, de ce nu, da? Când vorbim despre marketing aici. Planurile tale sunt destul de mărețe, obiectivele sunt foarte înalte
Și e ca și cum, ok, treci la acțiune, pentru că una este să vreau și să stau și să vizualizez și altceva este să și fac acțiuni. Cel puțin începe să îți faci reclamă cum ar veni, într-un fel sau altul. Du-te și pune la ziar toate acele planuri pe care, nu știu, sau mă rog, dacă ai un proiect sau proiecte, dă anunț în ziar, domne, uite, vând casă, da? Sau caut casă în orașul respectiv. E vorba despre a începe să acționezi, e ok să stai și așa, să vezi, da? În imaginația ta și altceva este să și faci anumite acțiuni. Poate trebuie să rezolvate probleme în legătură cu, trebuie să vorbesc cu toată lumea, să anunț acum pe toată lumea că, nu știu, uite, îmi las jobul sau încep un proiect sau încep mai multe proiecte sau mă apuc de proiecte care au legătură cu comunicarea, cu internetul, cu habar n-am, multe lucruri aici, 8 de băte înseamnă multe lucruri, da. Pentru că eu am o viziune de viitor, acum se accentuează această viziune de viitor cu luna plină pentru mine și încep să caut maniera în care să mă răspândesc prin lume sau să îmi fac foarte multă reclamă sau să încep afaceri online și așa mai departe, da. Deci aici vorbim despre rezolvă, comunică cât de mult poți, interesează-te, caută informații, poate fi și asta 8 de bute, vorbește cu persoanele care au aceeași viziune ca și tine, este un moment propice, vine să spun, pentru voi, soarele e la voi în casă. Așadar, dragii mei vărsători, ca și cum pe voi este lumina sau voi iluminați într-un fel sau altul, mai mult, nu iluminați, nu, străluciți, pardon, mai mult în această perioadă, cu toate că tensiunile pot exista, după cum am zis în introducere, de la Uranus, dar asta nu înseamnă că o quadratură nu este un lucru rău, este un lucru care ne dă zvâcul, ne ambiționează să facem, să rezolvăm, da? Asta este practic ce înseamnă o quadratură, nu înseamnă nimic, nu e o tensiune în care cineva să ni se pună în contra, în opoziție, cum e opoziția, da? Nu. Așadar, treci la acțiune, trebuie să rezolvi probleme care au legătură cu distanțele, cu afacerile, cu, da, cu mutările. Prin comunicare rezolvăm tot. Dacă tu vrei să părăsești un loc, să pleci dintr-o casă, să te muți, nu poți să pleci, pur și simplu, atenție, poate unii dintre voi impulsiv așa vi se pune pata să vă luați bagajele să plecați. Nu, aici rezolvă problema asta prin comunicare. N-ai cum să faci așa ceva. Nu fi imprevizibil, avem bâte. Și voi puteți fi imprevizibili. Vărsătorii sunt un semn de aer, dar este un semn de aer care are nevoie de foarte mult aer, da? De libertate. Dacă mă sufoc, mă iau și plec. Și puteți fi impulsivi, imprevizibili, mai repede zis. Și aici este vorba despre ok. Nu. Rezolvă prin comunicare. Asta dacă vă regăsiți, da? Că nu e pentru toată lumea, vă dați seama. Bun, mai departe. Ce rezultate concrete poți culege în cazul în care acum 6 luni de zile ai început un proiect nou sau ai făcut niște acțiuni? Ia uite, pierdere, atenție mare. Ce s-a întâmplat în urmă cu 6 luni de zile? Ce ai început în urmă cu 6 luni de zile? Cum ai început acele proiecte și acțiuni pe care le-ai făcut, acum 6 luni de zile? Rezultatele sunt unele dezamăgitoare. Dacă tu ai luat o decizie acum 6 luni de zile să faci nu știu ce sau să mergi pe un anumit drum sau să avea un obiectiv, în funcție de cum a fost acțiunea ta atunci, rezultatele nu sunt unele benefice. Rezultatele sunt pierderi, singurătate, abandon, părăsire, în cazul în care ești, de aia spun, dacă ai de gând să pleci de acasă, tu nu pleca fără să pui în evidență ce
ai de gând, de ce pleci, fără nicio explicație. Aici vorba despre nu pleca fără nicio explicație, pentru că rezultatele acțiunilor tale vor fi e ca și cum nimeni nu te va mai băga în seamă. Cinciul de monede câteodată mie îmi lasă impresia că este cartea celui care plânge că nimeni nu-l mai vrea, nimeni nu mă vrea, știi? Cântecul ăla nu face nimic. Dacă ai făcut deja, dacă ai plecat deja acum 6 luni de zile, aici culegi ceea ce ai ales să faci acum 6 luni. Dacă e vorba despre o investiție, un proiect, ceva ce ai început, nu cred că era ce trebuie pentru tine sau nu ar fi trebuit să o faci atunci, pentru că aici vedem pierderi. N-aș spune că este momentul. Cinciul de monede nu este o carte în care să stăm prea mult în această energie. Este o carte a pierderilor, într-adevăr, dar nu este o carte a durabilității în timp, adică pierdem, ok, am pierdut o sumă de bani, am pierdut o persoană sau alegerea mea care am făcut-o acum 6 luni de zile, mă duce în momentul în care și eu să simt pe pielea mea singurătatea, tristețea, abandonul și așa mai departe, nebăgarea în seamă, dar nu va ține mult timp, da? Pe de altă parte, cinciul de monede ne poate vorbi inclusiv când vorbim despre rezultate, poate nu ai făcut niciun fel de acțiune sau n-ai început nimic în ultimile 6 luni de zile, pur și simplu ai trăit în viziunea ta aici, care se va pune în evidență, da? În viziunea ta de un viitor mai bun, în viziunea ta de, nu știu, ce mi-aș dori să trăiesc pe viitor. Și aici se încheie un ciclu de 6 luni de zile și ajung la concluzia că sunt mai gol emoțional decât eram acum 6 luni. Mă simt mult mai abandonat, indiferent că trăiesc lângă cineva, mă simt foarte singur și nebăgat în seamă și poate și bolnav. Cinciul de monede poate fi cartea unei boli. În mine s-a declanșat o boală pentru că am stat într-o situație sau într-o relație care mă golea în loc să mă umple cu ceva și acum descoper că am o boală. Du-te și fă-ți analizele. Pentru că aici nu mai există nimic, aici ești stins, n-ai... Ești gol, cinciul de monede, cartea goliciunii, a răcelii, a înghețului, mi-a înghețat. Mănânc ca să mă alimentez, merg la muncă ca să supraviețuiesc sau să plătesc facturi, dar aici nu am viață deloc în mine. Aici e ceva ce ultimele 6 luni de zile m-a consumat într-atât încât probabil că și fără să conștientizez am dezvoltat o boală. Du-te și fă-ți analizele. Nu pot să zic altceva. Nu e pentru toată lumea, da? Da. Mai departe trecem în sfârșit la peștii noștri frumoși. Să vedem, dragii mei, ce au cărțile pentru voi, cu ce vine această lună plină, ce energie va pune în evidență sau ce va pune în evidență în viața voastră. Să vedem pentru pești, să amestecăm bine cărțile, să nu existe confuzii. Cu ce vine luna plină pentru pești? Ce se pune în evidență în viața peștilor în această perioadă?
Pajul de monede, wow! Un pas mic pentru om, un pas mare pentru umanitate. Cam asta simt să spun aici. E Neil Armstrong. Dragii mei pești, la voi se pune în evidență un început de seriozitate, îmi vine să spun, un început de picioare pe pământ, un început de realitate sau de realism, mai repede spus, da? Mulți dintre pești aterizează, vor deveni învățăcei în ale realismului, în a concretului, în a lumii pământești. Nu vor mai trăi în universul oceanic sau imaginar în care sunt, în general, predispuși să trăiască. Vorbim despre un mic pas, pentru că avem un paj de monede. Dar nu are importanță. Ideea este să începem. De undeva se începe. Planuri, poate unii dintre voi aveți planuri din punct de vedere financiar, planuri de a face un copil, planuri concrete, palpabile, da? Este atitudinea ta care se pune în evidență, asumându-ți ceea ce tu vrei să construiești, pas cu pas. Dar vorbim despre implementarea mi-am atins microfonul, implementarea unei seriozități și a unei dorințe de a rămâne cât mai mult cu picioarele pe pământ. Interesant. Hai să vedem ce lucruri trebuie să rezolvate în viața ta, ce lucruri trebuie să rezolve peștele în viața lui. 7 de monede, treaba cu așteptările. Aici e ca și cum, dragii mei, vedem doar monede aici la voi. Interesant, nu-i așa? Când tu ajungi să devii o persoană realistă sau cel puțin încerci să stai să-ți privești realitatea și să zici, ok, eu văd și sunt dispus să mă ghidez după lucrurile reale din viața mea, sunt dispus să demonstrez și eu ceea ce îmi doresc să fac și să am, dar aici am o problemă cu așteptările. Mă aștept ca toată lumea să îmi împlinească, da, nevoile, mă aștept ca toată lumea să-mi satisfacă cerințele, dacă eu ofer, bineînțeles că întotdeauna ne așteptăm să ni se întoarcă către noi sau să primim, da, rezultate în ceea ce noi investim. Pe partea asta este ok. Ideea este să nu avem așteptări în care dacă noi facem un mic pas, cum am zis, pentru noi și un mare pas pe viitor pentru umanitate în general, nu putem să avem o problemă atât de mare de așteptări, adică așteptările trebuie să fie pe măsură. Dacă tu faci un mic pas, așteptările de la ceilalți trebuie să fie un mic pas de la ei către tine. Nici de cum să te aștepți aici să-ți facă, wow, tu ai făcut, uite așa, un cadou, uite, ai luat nevestitii un buchet de flori și tu te aștepți aici ca ea să fie călare pe tine, mamă, o săptămână, da? Că i-ai adus un buchet de flori azi. Vorbim despre lucruri de genul ăsta, da? Hai să încercăm să fim realiști pe cât de mult posibil, pentru că de-aia ți se accentuează sau se pune în evidență pentru alții dintre voi că ar trebui să fii cu picioarele pe pământ, nu să mai stai așa să aștepți pică-pară mălăiață, de exemplu, fără niciun fel de mică investiție, da? Poate fi și asta pentru alții dintre voi.
Mai poate fi pentru alții dintre voi, atenție, și rezolvați-vă treaba cu investiția. Dacă voi, de exemplu, aveți nu știu, aveți un plan, nu contează că e pe plan financiar, că e pe parte emoțională, nu contează, aici există planuri. Da? Am un plan să fac investiții, vreau să, nu știu, vreau să am un succes, pentru că practic 7 de monede este cartea rezultatelor în urma investițiilor noastre. Dar este o carte a analizei. Întâi analizez. Tatonez terenul, încep să mă interesez, să văd cum, pe unde pot să investesc, în ce fel, care e maniera cea mai bună. Este foarte multă analiză în 7 de monede. Nu putem să intrăm infantile, așa inocenți, într-o afacere sau într-o relație, neștiind, neanalizând respectiva investiție sau respectivul teren, respectiva persoană cu care îmi doresc niște rezultate. Da? E vorba despre analiză. Rezolvă-ți această problemă de, hai să o numim dacă vrei, superficialitate, pentru că din nou vorbim de un paj. Da, rezolvă-ți superficialitatea centrându-te sau rezolvându-ți această parte de superficialitate, vei învăța să fii analitic ca să vezi unde merită sau nu să investești și cât merită să investești. Da. Da. Hai să vedem. Ce rezultate vei culege în cazul în care ai avut un proiect sau ai făcut o acțiune acum 6 luni de zile? Cinci de spade, vrajbă, atenție. Pentru unii dintre voi, nu știu ce investiții ați făcut sau ce obiective ați avut, ce acțiune ați făcut acum 6 luni de zile, pentru că aici rezultatele sunt de invidie, poate fi de vrajbă, de ceartă, de competiție, de cumva de apărare, ca și cum trebuie să știi să te aperi, nu să te aperi, să te protejezi de aceste energii. E o luptă, rezultatele sunt lupte. Pot fi lupte de orgolii pentru unii dintre voi. Cinciul de spade, cartea luptelor de orgolii, da? Fiecare dintre noi suntem orgolioși, unul a investit mai mult, altul mai puțin, nu știu, aici trebuie rezolvate niște lucruri, niște așteptări, niște comportamente, Ultimile 6 luni pentru unii dintre voi a fost ca un câmp de luptă. V-ați luptat, v-ați dat cap în cap ca chiorii, v-ați certat, nu știu, poate fi pentru unii dintre voi. Rezultatele sunt ceea ce semănăm, mai culegem, da? Deci să ne înțelegem aici. Se va pune în evidență pentru foarte mulți dintre voi ce ai semănat, aia vei culege. Și aici vedem că dacă terenul nostru în ultimile 6 luni a fost unul, mi se termină bateria, sper să nu. Da, am pus telefonul, m-am încărcat. Dacă ultimile 6 luni din viața noastră au fost un câmp de luptă și singurul lucru în care am investit este fiecare cu orgoliul nostru să ne apărăm și să ne protejăm, rezultatele acestor bătălii vor fi în continuare aceleași cum ar veni. Dar și cum nu se termină niciodată. Sau nu se termină acum. Se pune în evidență această
nevoie de a rezolva această problemă cu așteptările sau cu investițiile sau cu analiza comportamentelor sau a investițiilor noastre și a ceea ce am semănat. Când semănăm, cum se spune, când semănăm ceartă, normal, ce culegem? Imaginez că război, nu știu, aici era un proverb interesant în spaniolă, dar nu mai țin minte exact nici în spaniolă ca să vă zic. Așadar, dragii mei, se pune în evidență toate aceste lucruri și concluzia sau rezultatele la care veți ajunge vor fi unele care mie mi spun nu au sens, să se țină langa atât de aruncat cu noroi sau atenție pentru alții dintre voi, dacă aici vorbim despre investiții din punct de vedere financiar și veți culege niște rezultate de invidii, atenție la acest aspect, da? Învățați, aici aveți de rezolvat o problemă a voastră în legătură cu non-analiza, da? Puneți mâna și analizați și vedeți cu ce persoane sunteți înconjurați, ca să puteți să știți să vă apărați de ei, pentru că vă pot împiedica, aș spune, în rezultate mai benefice în viața voastră. Ca și cum veți avea mult mai mult spor în cazul în care învățați, da? Vă rezolvați această problemă și știți să vedeți, să-i analizați pe ceilalți intențiile pe care, sau energia cu care vine către voi. Da? Cam asta este ceea ce pot să spun. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă doresc o lună plină minunată. Vă pupăcesc și ne vedem, bineînțeles, în următoarea etalare. Ceau!